ziua! Bine v-am regăsit! Astăzi vom face ciorbă țărănească de pui. Pentru preparare ne trebuie 1 kg de carne de pui cu os, 3 cepe tocate, 3 cartofi tăiați în cuburi, 2 morcovi tăiați în cubulețe, o rădăcină de țelină tăiată în cubulețe, 400 de grame de suc de roșii, 500 de ml de borș, o rădăcină de pătrunjel tăiată în cubulețe, un ardei capia tocat în cubulețe, o legătură de leuștean tocat fin, tăiței de casă. Pentru preparare aveți link în descriere. Sare și piper. Punem carnea la fiert în 2 litri de apă rece. Când spuma a început să apară, o îndepărtăm și procedăm în același fel ori de câte ori apare. Am fiert carnea până este aproape gătită. La mine a durat 30 de minute, dar poate dura mai mult sau mai puțin, în funcție de carnea pe care o aveți. Acum punem rădăcinoasele. Țelina, rădăcina de pătrunjel, morcovul și ceapa. Le lăsăm să fiarbă pentru 15 minute. După cele 15 minute, adăugăm cartofii și ardeiul capie. Amestecăm puțin și mai lăsăm pentru 15 minute. Apoi punem sucul de roșii. Amestecăm puțin. Adăugăm sare și piper după gust. Și mai lăsăm să fiarbă pentru 5 minute. Apoi punem borșul și mai lăsăm să fiarbă pentru 5 minute. După cele 5 minute punem și tăiței și așteptăm până ce aceștia sunt fierți, cam 10 minute. Amestecăm puțin, redistribuim și lăsăm la fiert. Când tăiței s-au fiert, punem leușteanul, amestecăm puțin închidem focul și acoperim oala cu capac. Lăsăm pentru 10 minute să răcorească, apoi putem servi. Mulțumesc că ați urmărit această experiență culinară alături de mine. Dacă v-a plăcut și doriți să fiți la curent cu următoarele rețete, vă invit să vă abonați la canalul meu. Nu uitați că abonarea este gratuită și că gesturile voastre de apreciere, cum ar fi un like și un comentariu, mă încurajează să continui acest canal. Pentru mai multe rețete delicioase și sfaturi culinare, ne vedem curând. Vă doresc o zi plină de gust și bucurii culinare!